Fiecare săptămână de vară vine cu un strop de siguranță în plus pentru viitorul tinerilor noștri. Distribuția pachetelor săptămânale de sprijin continuă în ritm susținut în comunitățile din Sud Muntenia. Ne asigurăm că fiecare beneficiar primește suportul logistic necesar la timp, eliminând din grijile zilnice pentru ca ei să se poată concentra 100% pe cursuri și pe studiul individual. Sprijinul real se vede în continuitate și în implicarea de zi cu zi. Suntem alături de ei la fiecare pas. Tu cum te pregătești pentru succes în această vară? Înscrie-te acum pe www.tinersudmuntenia.ro.